cum la socul. Salutare la toată lumea și bine v-am găsit la un nou vlog. Da, ne-am trezit cu vibe-ul ăla bun. Am fost cam absent de pe YouTube în ultima perioadă, dar astăzi este sâmbătă și m-am decis să fac un nou vlog. Un nou vlog informativ, poate că mulți dintre voi știți, așa că veți vedea imediat în vlogul ăsta despre ce este vorba. Dar până atunci, clasica formulă de pe acest canal: apasă butonul de like în număr cât mai mare, apasă butonul de subscribe pentru că asta mă motivează prin să continui pe această platformă și dă-i și un share la acest vlog să vadă mai multe persoane. Îmi doresc foarte mult să facem 1000 de abonați anul ăsta, așa că intră chiar acum pe canal, bușește butonul ăla de subscribe și hai să-i dăm bătaie, ne punem în mișcare. O să aflați pe parcurs despre ce este vorba. O să ne testăm nervii pe prelungirea Ghencea, așa că rămâneți aici cu noi și cred că ne vedem direct de pe prelungire. Hai că sunteți deja pe prelungire și deja m-a luat capul. Este aglomerație în ambele sensuri, Doamne, dar ce se întâmplă, fratele meu? Și aseară a fost haos. Din ce am auzit și ce am văzut pe grupuri de Facebook, a fost haos aici pe prelungirea Ghencea. Păi sperăm să termine și toată pasarela asta. Haideți să vă spun și motivul de ce mă aflu pe prelungirea Ghencea. Da, mă mut în casă nouă. Unii din voi poate știți din anumite story-uri, dar da, ăsta este motivul. Mergem spre casă, avem de făcut câteva lucrări. Săptămâna asta va trebui să vină câțiva băieți să repare ceva, dar o să vă arăt la fața locului despre ce este vorba. Ne apropiem de bariera la Domnești, clasica barieră de la Domnești și clasica aglomerație de pe prelungirea Ghencea, dar acum este destul de lejer, surprinzător. Hai să vă arăt și cum merg lucrurile aici la pasarelă. Văd că băieții de aici în depărtare toarnă macarale, elefanți și betoniere. Hai să vedem cife, multe cife. Haideți băieți să vedem despre ce este vorba. Așa arată lucrurile aici. Lucrurile încep să arate destul de bine și băieții s-au mișcat destul de repede și sunt surprins și sunt impresionat de cum arată. Nu m-aș fi gândit vreodată că aici vom avea o pasarelă, în sens giratorul suspendat. Vom vedea cât de folos va fi și această schemă în ecuația aglomerației de aici, pentru că de câțiva ani buni încoace toată lumea se plânge de această zonă a Bucureștiului. Gândiți-vă doar cum vor sări prețurile aici când va fi gata pasarela. Iar au făcut ăștia un ocoliș pe aici. Ai, tată, cu ocolișurile voastre. Uite, tată, cum arată. Băi, super mișto arată. 2-3 claxoane 14-19 înjurături. Am trecut de prelungirea Ghencea și ne apropiem de căsuță. Haideți să vedem, mai avem un pic. Băieții lucrează și aici la coborâre și la urcarea dinspre Domnești. Lucrurile arată foarte bine, excavatoare peste excavatoare. Ne-ar fi atent în oglindă că dau în tine. Așa se vede. Mai cum arată aici. Au turnat, n-au turnat? Băi, n-au turnat încă. Deci se extimează undeva în octombrie ca să termină lucrările. Să vedem cât de adevărat este. Sper să fie adevărat, pentru că avem mare nevoie de această pasarelă. Dați-vă, hai că am ajuns la casă. Doamne, Doamne. Băi, hai să vă spun că sunt foarte multe probleme aici. Și vom începe cu începutul de aici la intrare, pentru că aici au apărut primele probleme. Și primele probleme ce m-au chinuit destul de tare. Hai să vedem despre ce este vorba. Săptămâna asta, nu, săptămâna cealaltă le rezolvăm. Așa că veți vedea totul rezolvat. Să vedem despre ce este vorba. Prima lucrare pe care am făcut-o aici la curte a fost gardul. Pentru că mi-am dorit, băi, să fie gard, să crede lumea că e cineva aici, nu știu ce. Și n-am mai contat cum l-am făcut, n-am mai contat ce pași am urmat, pentru că nici măcar nu i-am turnat socul aici. Adică am lăsat-o așa, cu stâlpii băgați. Mi-a zis, băi, lăsăm așa, facem în timp. N-am mai făcut în timp, n-am mai făcut nimic. După a urmat să săpăm o groapă. Să săpăm o groapă aici lângă gard pentru fosă. Pentru că nefiind canalizare deocamdată, trebuie făcută o fosă. Haideți să vă spun despre ce este vorba acum. Fosa se afla undeva pe aici.
Deci chiar undeva pe aici, cam așa, până în partea aia. Așa, cam cât era asta a fost și prima dată. Săpând-o atunci și nemai având grijă de ea să continuăm lucrările, a tot plouat în perioada aia, a tot plouat, terenul s-a lăsat, s-a dus gardul cu totul, căzând acolo undeva la 3-4 plăci, un stâlp care l-am pierdut, adică s-a făcut varză, l-am spart. După cum puteți vedea și aici, asta este spartă, placa asta va trebui înlocuită. Nu are nicio problemă, cred că mai este una spartă, uite, este spartă și aici. Și asta trebuie clar înlocuită. Am spart un stâlp din ăsta. De la greutate, căzând plăcile pe el, s-au spart automat și încă două plăci. O placă din asta are undeva la 70 de kilograme, cred. Să spunem, deci e nevoie de două persoane pentru a construi acest gard, pe care trebuie să stea o persoană în stânga, o persoană în dreapta, ca să poți să bagi mai ușor pe cantul stâlpului. Aici au intervenit primele probleme de care ne-am lovit. În partea asta să spun că arată mai bine, adică nu e stâlp, e un stâlp un pic deplasat, cred că cam în interior, dar se vede clar că și aici e o problemă, pentru că s-au deplasat din cantul stâlpului. Dar vi-am spus că aceste probleme vor fi reparate când vor veni niște băieți luni sau marți, nu mai știu sigur. Va trebui să vorbim cu ei în weekend și se vor ocupa de lucrul ăsta. Haideți să intrăm în curte, arătă sistem de sistem cu cod din 17.000 de cifre. Hai că intrăm în casă acum. Păi să vedem că știți cum e când te muți undeva, e foarte mare de zorine, sunt foarte multe lucruri aduse, foarte multe lucruri de care te-ai folosit și vor urma să le dai. Așa că nu vă speriați, așa în construcții. Când intrăm pe ușă, avem un hol foarte mare, foarte mare. Casa scării se vede în spatele meu. Am optat pentru o scară făcută din tal cu lemn, pentru că este mai sigură, nu cade în caz de cutremur și alte chestii, dar așa a fost un proiect și trebuie proiectul respectat, așa mi-am dorit. E o scară foarte frumoasă, are câteva mici probleme, dar în timp se vor rezolva prin trepte. O să vedem, pentru că la treaptă e problema, parcă te dă un pic genunchiul, așa că urci un pic mai... și are nicio problemă. Pe partea de altă, când intrăm, avem un dormitor aici. Un dormitor destul de mare, deci a fost pus parchetul. Mai avem aici vreo 5 pachete de parchet, mai trebuie adăugate pe la colțuri. Aici trebuie făcute mici decupaje la parchet, dar astea sunt lucruri migăloase și vor fi rezolvate în timp. Mai trebuie pusă plinta și cam atât este cu camera asta, da? Este deja zugrăvit, mai trebuie dat pe locuri cu puțin lavabilă, dar se vor rezolva. Astea se vor rezolva și când te muți. Nu neapărat acum când să fie totul perfect, le poți face și după ce te muți. Hai să închidem ușa asta să facă curent. Lângă dormitorul ăsta mai avem un dormitor. Este un dormitor un pic mai mare, cred că câțiva centimetri, undeva la 10-20 cm mai mare decât celălalt. Acolo am văzut un pic că s-a deplasat un pic parchetul. Ia să vedem dacă îi dăm un picior. Se așează el. Hai să vedem. Același parchet, am optat pentru același parchet și aici, pentru că e foarte greu să fii și cu un parchet aici, vii cu un parchet pe hol, mai pui un parchet și în celălalt dormitor și ne zic, băi frate, nu, parterul venim cu hol și cu dormitoare, venim cu același parchet, în sufragerie punem alt parchet. Dar vom intra și acolo imediat. E un dormitor destul de mare, undeva la 14 metri pătrați, 15 metri pătrați, nu mai știu sigur. Și aici trebuie puse încă câteva bucăți de parchet pe la colțuri, mici decupaje și mai trebuie pusă și plinta și mai trebuie dat pe locuri cu puțin lavabil și puțin reparat. De aici la casă, undeva unde mi-am pus amprenta foarte mult în a lua câteva decizii, este baia de aici, este o mare dezordine, așa cred că nu o să vă arăt mult pentru că aici am depozitat toate sculele, tot. Bucăți de la gresie, de la faianță, de la... am și motocoasa aici pus. Preferat al meu, pentru că este diferit față de tot ce e aici. Să facem așa un 360. Bum. Aici este dușul, un duș destul de mare,
ca la Dorian Popa, să știe vecinul de cartier aici, un pic mai încolo de mine. Hai să vedem despre ce este vorba și aici. Am optat pentru pâlnie, așa îi spun eu, să pice apa așa de sus, frumos. Și dai cu dușul, nu știu ce. Dar nu te speli cu motocoasa, uite aici motocoasa. Nu te speli cu motocoasa aici, aici o să fie eliberat și mai trebuie să făcute mici retușuri și pe aici. Mai trebuie să mici retușuri, dar se vor rezolva în timp. V-am spus că poți să faci retușurile astea și când te muți aici. Nu neapărat să termini totul gata, e totul clean, superb, nu știu ce. Da? Deci poți să faci retușurile astea și când te muți aici. Deocamdată nu s-a făcut nimic, adică nu am pus parchet pe jos, încă sunt zugrăviți pereții. Aici am optat pentru o altă culoare ce cred că va fi schimbată și va fi ceva placat. Vom vedea în timp ce va urma, pentru că nu-mi place cum a ieșit zugrăvela. Tot ce a fost făcut aici a fost făcut de mine zugrăvit și va trebui, nu știu, ori să mai dau o dată, ori să, nu știu, să schimb, să fie ceva placat. Vedem. Poate niște matrițe din alea 3D, vom vedea ce va urma. Ce îmi place foarte mult la sufragerie, dată de a opta pentru aceste geamuri. Uite cum se vede. Inițial le aveam un pic mai jos, până aici, cam așa, adică erau 2 rânduri de cărămidă puse, acum sunt 3 rânduri de cărămidă puse, erau 2 rânduri și am zis, băi, stai un pic, e deja prea mare, e prea mare și prea mare. Și am zis, hai, mai urcăm un pic și am ajuns la nivelul ăsta, un nivel destul de bun, pentru că gândiți-vă că dacă aș fi păstrat 2 rânduri de cărămidă, eu cred că am pus calorifere aici, pentru că avem unul aici, unul aici, unde va fi în spatele canapelei, și unul aici. Da? Deci poate n-aș mai fi pus calorifere și asta ar fi fost destul de nasol. Pentru că nu știu cum arată o iarnă aici, adică venind, muncind pe aici, stând cu muncitorii, am văzut cum este o iarnă, dar să vii să dormi iarna aici, nu știu. Nu știu cum este și vara, să vii să dormi o noapte, pentru că nu am dormit până acum, n-am încercat să văd cum este. Dar dacă lucrurile se vor accelera destul de repede, anul ăsta poate mă voi muta în casă nouă. Bucătăria e deschisă, aici în spatele nu este bucătăria, dar este foarte mare dezordine pentru că trebuie depozitate toate lucrurile pe care le ai și de care te-ai folosit până acum și de care o să te folosești până vei termina, trebuie depozitate undeva. Cu timpul vor fi aranjate și date mai departe. Nu știu, vom vedea ce vom face cu ele, le donăm, vom vedea ce vom face cu ele. Haideți să urcăm un pic și la etaj, pentru că vreau să vă arăt și acolo la etaj, pentru că avem foarte multe de arătat și acolo, așa că îi dăm bătaie. Că s-a adus treapta, mamă, ce să mă duc. E ok să urcăm. Nu sunt făcute toate treptele, dar vor fi și ele rezolvate în scurt timp, sper. Aici este pus parchetul în proporție de 85% pe hol, în camera este pus, dar trebuie să făcute aceleași retușuri ca și jos. Adică trebuie puse pe la colțuri, trebuie puse plintele. Păi și parcă un pic se deplasează asta, nu, așa e parchetul ăsta, deci mereu când văd parchetul ăsta zic, păi frate, e deplasat, așa e el. Bun, am intrat într-un alt dormitor. Unul dintre dormitoarele astea de sus va fi poate și studiul meu pentru YouTube. Vom vedea care din ele va fi, să văd pe care aleg, unde am cea mai multă lumină, dar cu siguranță voi avea și alte lumini, adică de care mă voi ajuta. Intrăm într-un alt dormitor. Să prindem lumina pe hol. Hai să vedem. Aici avem și un birou pus. Eu am pus așa la mișto. Avem și plintele aici. Pentru fiecare dormitor și pentru hol. Cred că și a fost pusă una aici. Nu este pusă de formă. Imediat ne vom apuca și de plintele astea. Aici. Uite ce e prinsă plintă.
Aici și aici, ha? Da, mă, e prins să prind aici. Aici este una dintre camerele ce a fost pus tot parchetul, adică s-au pus și pe la colțul, s-au pus și pe turile și s-au pus și două printe. Ușor, ușor avansăm, da? Aveam spus că ușor, ușor avansăm. Mergem în altă cameră. Avem două băi în casă. Unul avem corect la etaj, deasupra celelalte, pentru că trebuie să vină pe țeavă, pe conductă, pe tot. Baia are aceeași mărime ca cea de jos, numai că este făcută diferit. Altă faianță, altă gresie. Dușul este la fel. Aici avem tot ce ține de sifoane, furtune, baterii de baie. Cred că avem și de bucătărie, nu. De bucătărie n-am cumpărat încă. Nu are probleme să vă arăt aici. Baia de jos este mult mai interesantă și îmi place mult mai mult, dar și asta este foarte frumoasă pentru că este baia din casa mea. Intrăm și în ultimul dormitor ce se află aici lângă terasă. Ăsta este ultimul dormitor. Este cu vedere pe față și prima cameră în care am intrat de aici la etaj este cu vedere spre față. Dormitoarele au aceeași mărime toate, undeva la 14-15 metri pătrați, cred, din câte știu eu. Ăsta îmi place foarte mult pentru că are vedere pe față și poți vedea tot ce se întâmplă, dar avem și camere, stați liniștiți că avem și camere. Și ieșim și pe balcon, o să spune terasă. Băi, aici nu știu cât timp voi petrece pe această terasă, dar aici nu s-a făcut nimic, doar s-au pus bara asta așa aici. În schimb, nu s-a schimbat nimic. Vor accelera lucrurile și aici, dar asta cred că va fi ultimul plan de pe listă. Acum și așa se răcește afară, suntem în octombrie, 1 octombrie chiar. Așa că nu vom avea nevoie anul ăsta de ea. Anul ăsta trebuie să făcute lucrările cele mai importante, adică să finalizăm casa, să finalizăm tot ce ține de astea migăloase, zugrăvie, dat cu puțină vopsea pe acolo, șters pe acolo, mai pus, să mai punem o bucățică de parchet. Astea trebuie să făcute acum, repede, pentru că asta țin de mutarea noastră aici. Am intrat acum într-o altă cămeruță. Hai să vă spun aici despre ce este vorba. Casa a fost gândită să fie un duplex pe 2 nivele. Ce ai jos, ai și sus. Aici ar fi o bucătărie. Pentru că se vede clar, avem faianță pe pereți, avem gresie pe jos. Se văd țevile de la centrală, de la gaze, scurgerea. Se vede acolo unde va fi chiuveta. Faianța asta este una minunată. Multe persoane au spus, colorată, nu știu ce, așa are rostul. Băi, e superbă, credeți-mă că e foarte mișto și trebuie să mai ai și o pată de culoare. Pentru că, după cum ați văzut, este totul zugrăvit în alb, pentru că mi se pare cel mai curat și cel mai frumos. După e foarte greu să ajung la culoarea dată pe perete dacă se exfoliază, dacă se strică, dacă apar zgăleturi, lovituri. Foarte greu să ajung la culoarea aceea, așa că alb, frate. Alb pe alb și aia a fost. Cred că o să mergem înapoi jos, să vedem dacă vom mai ieși. Nu s-a făcut soc, nu s-a făcut bla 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 bla. S-a dus gardul jos și aia a fost. Asta e, o luăm de la capăt, cu bucurii, cu veselii, cu întristări. Tot trebuie să fim fericiți la final de zi. Până data viitoare, eu te-am salutat, ai grijă de tine, apasă butonul de subscribe pe un număr cât mai mare, pentru că vreau să fac 1000 de abonați până la finalul anului. Hai să facem 1000 de abonați până ne mutăm în casa nouă. Pa, pa!